Salutare prieteni, și astăzi vă salut de aici din deșert. Este o zi minunată și încă o dată vreau să-ți reamintesc de ce am ales Dubaiul. În primul rând pentru siguranța pe care am găsit-o aici, siguranța familiei, siguranța personală. Fie că vrei să mergi la plajă și vrei să-ți lași cheile, telefonul pe plajă, să mergi să noți o zi întreagă, când te vei întoarce, toate lucrurile vor fi acolo. Fie că vrei să mergi cu metroul și îți lași lucrurile în metrou, la fel, după câteva ore, dacă cumva le-ai uitat, te vei întoarce, lucrurile tale vor fi în siguranță. În al doilea rând, siguranța în business. Contul escrow, un cont minunat, un cont creat de guvern în așa fel încât investițiile tale să fie în siguranță. Banii tăi nu merg la dezvoltator, ci merg în contul guvernului în așa fel încât orice s-ar întâmpla cu dezvoltatorul, banii tăi să fie în siguranță și să nu ai nicio frică și nicio teamă. Așa că nu ezita, vino în Dubai, unde economia este stabilă, unde viața este mult mai liniștită și unde investițiile tale sunt în siguranță. Doamne ajută, te aștept să